Etapa a 6-a campionatului național de raliuri Betano, desfășurată sub numele de Raliul Moldovei, ne-a readus pe probele speciale din jurul Bacăului. Pentru Raul Badiu și Rareș Fetean, această etapă a reprezentat și revenirea pe macadam la bordul aceluiași Mitsubishi Lancer Evo 9, într-un test mult așteptat de către echipajul Sibian după problemele tehnice avute la raliul de casă. Prima zi a programat un total de 7 probe speciale, raliul începând cu câte 2 treceri pe probele Zemeș, Vermești și Voinești, Zemeșul urmând să fie parcurs și a 3-a oară în încheierea secțiunii cu numărul 1. Echipajul format din Badiu și Fetean are parte de un început extraordinar și reușește pe prima probă să obțină al doilea timp la doar 11,4 secunde în spatele echipajului Simone Tempestini Sergiu Sebastianitu. Pe trecerile de pe probele Moinești și Zemeș, performanța remarcabilă se repetă și cu un model net inferior de generație mai veche cu mai mult de 10 ani decât modelele din zona de top, Badiu și Fetean rămân pe 2 la general după un parcurs remarcabil. În a doua trecere de pe Zemeș însă ghinionul revine în casa echipajului Sibian și o problemă la diferențial îi scoate pe cei doi din joc. Cu toate acestea însă Raul și Rareș se întorc în ziua secundă conform regulii Super Rally, iar pe prima trecere de pe Trebeș obțin din nou poziția a doua, Badiu și Fetean reușind ceea ce părea imposibil pe prima trecere de pe Moinești, câștigând această probă și cu asta reușind să obțină primul succes la general din carieră cu un avans de 6 secunde în fața lui Tempestini după un parcurs mult așteptat de către toți fanii motorsportului național. 6 secunde în fața lui Simone pe această probă. Putem spune provizoriu că ai bătut proba. Felicitări. Și nu putem să spunem altceva decât un ring senzațional la Bacău. Da, ne place mult mașina, ne place mult raliul și am zis că nu există mod mai bun de a le aminti pe Adi decât a merge blană. Și eu zic că până acum am făcut bine și o să încercăm asta în continuare. Reveniți în vârf de formă, sibienii zburători își continuă parcursul remarcabil și pe următoarele 3 treceri de pe Zemeș și Vermești, având parte de un ritm demn de reprezentanții României în campionatul mondial și fiind acolo prezenți în zona de vârf. Pe Hemeiuș 2 vine cea de-a 3-a victorie de probă specială de astăzi. E clar că ritmul e acolo. Felicitări, băieți! Spune-ne, forțezi pentru Power Stage. Nu mă uit la timp, merg cât pot eu de bine, că știu de bine, văd că timpii sunt buni, e un lucru bucurător. Mersi mult! Reveniți în vârf de formă, sibienii zburători își continuă parcursul remarcabil și pe următoarele treceri de pe Zemeș și Trebeș, cei doi având parte de un ritm demn de reprezentanții României în campionatul mondial, acolo unde Raul și Rareș au alergat în sezonul precedent. Astfel, Raul Badiu și Rareș Fetean înving din nou la general în trecerile cu numărul 2 de pe probele Trebeș și Hemeiuș, pe Power Stage-ul raliului, proba în care se oferă puncte bonus primilor clasați, aceștia obținând poziția a doua la bordul singurului model de generație anterioară într-o mare de mașini Rally 2 de ultimă generație ce domină top 6-le campionatului național de raliu. Cei doi au decis să facă spectacol pe super speciala de la Speed Park, întregul raliu și acest parcurs fiind realizat în stilul și memoria lui Adi Răspopa, omul ce a pus bazele proiectului Raliul Moldovei și a mers tot timpul în stilul blană frate, adoptat și de către Badiu. Astfel, după 2 ani petrecuți în campionatul mondial de raliuri pentru juniori, Badiu revine pe plan național și își demonstrează din nou valoarea în cadrul Raliului Moldovei pe un material inferior, reușind să aibă parte de victorii de probă și de un ritm ce a bucurat la maxim toți fanii de raliu și de motorsport ce au urmărit competiția. În ciuda bugetului limitat, sibienii ce au reprezentat senzația etapei la Bacău își doresc să continue bătălia pentru podiumurile din CNR, iar cu susținerea potrivită va fi doar o chestiune de timp și de noroc până când Badiu și Fetean vor ajunge pe podiumul general al campionatului național de raliuri. Ne așteptăm să-i vedem și acolo după ce, iată, a obținut poziția a doua pe Power Stage-ul Raliului Moldovei și s-au suit pe podium într-o etapă pe care o îndrăgesc foarte mult, pe suprafața lor preferată, pe macadam, acolo unde au pilotat la limită. Ne așteptăm să-i revedem pe cei doi în zona de vârf, acolo unde știm că le este locul. Pe curând! Podiumul de la Power Stage, Simone Tempestini, Sergiu Sebastianitu, Raul Badiu, Rareș Fetean, Sebastian Barbu și Bogdan Iancu.